Citesc pentru 24 de ore. Hello guys! Nu am mai postat de foarte mult timp pe YouTube, dar acest lucru se datorează faptului că nici nu am prea citit. Dar cum aș putea să mă întorc, dacă nu, cu un riaton de 24 de ore? În ce constă? Well, o să citesc timp de 24 de ore în continuu, fără pauză, adică dacă aleg să iau o pauză, nu pun pe stop cronometru. Cum se va desfășura treaba asta? O să-mi aleg o oră la care voi începe, iar mâine la aceeași oră trebuie să mă opresc și să văd cât am reușit să citesc. O să filmez această experiență ca să împărtășesc și cu voi, dacă tot am în plan să termin cel puțin 3 cărți. Deci, da, cred că o să fie ceva destul de interesant. Să vă arăt cu ce m-am pregătit pentru acest vlog. Voi începe challenge-ul prin a termina Domnul Spencer, carte din care nu mai am foarte mult, aproximativ 220 de pagini. După aceea am în plan să continui cu o carte fantasy. O nouă apariție la Storia. Am mai citit 3 cărți de la această autoare, toate au fost lecturi de 4,5 sau 5 steluțe, deci am mari așteptări, având în vedere că ăsta este chiar volumul al doilea, ca să spun așa, de la o carte pe care deja am citit-o, Umbrele care ne dezbarc, poate ați și auzit de ea. După aceea preconizez că voi continua cu romance, dar nu știu ce fel de romance. Astfel am pregătit 2 cărți. Prima variantă, cea mai plauzibilă, Rival, de Penelope Douglas, al doilea volum de la cartea Bully, carte la care și aveți recenzii pe contul meu de Instagram, carte tot citită anul acesta, deci ar fi momentul oportun să citesc și volumul al doilea, însă este tot o carte cu smat, tot o carte așa, nu agresivă, dar mai hot, mai, înțelegeți voi, fix ca și Domnul Spencer, așa că nu știu dacă o să fiu în același mod. De cealaltă parte, am pregătit o carte super cute, o carte ce a fost foarte populară pe BookTok-ul din afară, la noi în România s-a tradus la 7 ani instanță de tine. Da, o să vă pun aici copeta în engleză, poate o recunoașteți. Este un sweet romance, el o așteaptă pe a 7 ani și cu poveste și, din ce înțeleg eu de pe sinopsis, puțin trist, adică cu totul altă zonă. Deci o să văd în ce mod mă aflu în respectivul moment. Smart sau sweet. Iar, precum cred că o să mă plictisesc sau să am nevoie de o pauză de masă în aceste 24 de ore, am pregătit și un roman grafic pe care să-l citesc așa. Că mă plictisesc, dacă mi obosesc ochii, dacă vreau să mănânc ceva. O să-mi ia aproximativ 40 de minute, este al doilea volum. Primul volum l-am citit în 40 de minute, de asta aproximez, și consider că este o pauză foarte ok. Mi-am pregătit și prima cafeluță, deci să-i dăm drumul la treabă. Un lucru super important de menționat este că mă apuc la ora 2, aproximativ 21 minute, ca idee. Prima carte este gata. Ok, acum părerea mea despre carte. 5 stele. T.L. Swan face o treabă minunată. A 5-a mea carte de la această autoare, a 5-a carte care primește 5 steluțe. Deci, dacă să nu-i semnul vostru să încercați o carte de ea, nu știu care este. Totuși, cartea mea preferată de la ea este Achiziția, iar pe locul 2 este Domnul Masters. Aici avem pe Domnul Spencer, volumul 2, de la Domnul Masters. Ce pot să spun? Este o carte cu age gap, în care ea este la început virgină și el este afemeiatul Londrei și cel mai căutat bărbat liber, cel mai căutat burlac, ca să spun așa. Ea are 24 de ani, el 37 la început. Toate cărțile ei abordează la un moment dat o latură sensibilă a personajelor. Nu există cărți scrise de ea care să fie superficiale, personajele să nu fie profunde, să nu apucăm să le cunoaștem. De asta și cărțile ei sunt de obicei mai groase, așa, pentru că apuci să cunoști personajele principale, chiar și uneori pe cele secundare, în profunzime. Și e altă chestie, chiar dacă poate pare prea mult pentru un romance, cum ar spune unii, eu prefer romanțul de genul ăsta. Să fie mult și eu chiar să mă atașez de personaje, că și vouă vă placă romanțurile de genul ăsta care sunt foarte amuzante, dar care intră și într-o latură mai sensibilă despre mental health, părinți singuri, decese și așa mai departe. Vă recomand să încercați ceva scris de ea. Majoritatea cărților pe care le scrie sunt bazate pe el care este milionar și la ea depinde. Spre exemplu, aici ea era mai bogată decât el, dar și el era super like rich. Deci, da, prima carte este gata, ora 6 și 11 minute. Acum este momentul să încep a doua carte, Umbrele dintre noi. Oficial am ajuns la mijlocul challenge-ului, dacă vă vine să credeți, este deja aproape 2, mă rog, este 1 și 58 de minute, dar am terminat încă un capitol, așa că am să mă opresc acum și să dau un
reading update. Sunt deja la pagina 227 din 366, deci preconizez că o să termin și cartea asta destul de curând. Evident, a trebuit să fac pauză, să mă spăl, să chestii de genul ăsta. De asta nu am avansat chiar atât de mult pe cât mi-aș fi dorit. Eu speram să fiu deja pe la, nu știu, aproape de 300, dar, da, nevoi. Enemies to Lovers, superb. Doamne, cum este cartea asta, am înnebunit, am crizat. La început, primele 50 de pagini mi se păreau atât de plictisitoare. Și după, când a început toată acțiunea și tot suspansul ăla și toată tensiunea dintre ei doi, am înțeles de ce foarte multă lume a recomandat-o și are recenzii de 5 stele peste tot. Mă rog, evident, găsiți și recenzii de o stea la orice carte, dar predomină cele de 5 și 4 stele. Și cred că mă apropii să-i dau și 5 stele. Deci am avut parte doar decât superbe ziua asta. Mă rog, să vedem cum se termină. Dar, da, reading happy de la jumătatea challenge-ului. Am adormit. Din păcate s-a întâmplat și acest lucru. Este ora 9 și 2 minute miercuri. Deci mi-au mai rămas 5 ore aproximativ din challenge. Am dormit pentru 5 ore. Și să vă dau și un reading update ca să înțelegeți cum stăm. Mai am 70 de pagini din cartea aceasta. Foarte bună, excelentă momentan. Este un Enemies to Lovers din ăla cum trebuie, fines. Tot ce trebuie, deci vă recomand această carte Fantasy Enemies to Lovers momentan. Am reușit să termin cartea. Este oficial ora 11 și 12 minute, nu, 21 de minute. 5 stele. Am terminat-o la 11, până acum am dat update-uri pe aplicații, pe Goodreads, pe Fable, deci dacă vă interesează să vedeți înainte ce cărți am citit, punctaj și o mică recenzie, vă aștept și pe contul meu de Fable, mai nou că Goodreads s-a demodat. 5 stele, nici nu există altă variantă. 5 stele mai mari decât cele 5 stele de la prima carte. A fost next level, ok? Next level. Enemies to Lovers cum trebuie, Enemies to Lovers on point. Efectiv, e genul ăla de Enemies to Lovers, de carte fantasy, unde chiar se urăsc până la moarte și e atât de, mama, atât de satisfăcătoare ura aia și momentele alea de tachinare și toate chestiile de genul. Nu știu, mie mi se pare că ăsta e farmecul la un Enemies to Lovers, să-ți dea ideea că băi, n-au cum să te ajungă împreună vreodată. Nu au cum să ajungă împreună vreodată, la cât de mult se urăsc, la cât de mult se disprețuiesc și deodată se întâmplă chestia aia magică. Nu știu, a fost superb. Cum astăzi este Halloween-ul și am un plan ca astăzi să merg la cinema să văd un film horror pentru că, de ce nu, este vibe-ul. Vreau ca la 2 să termin cu challenge-ul ca să nu mă lungesc pe toată ziua. Astfel voi începe romanul grafic și cam aici se va termina riatonul meu de 24 de ore. Nu știu dacă o să-mi ia până la 2, în momentul ăsta este 12:40. Am dorit că o să mă mai lungesc puțin, cred că cam pe acolo, dar urmează să vedem. Urmează să vedem și cât de lungă este cartea aceasta, mă rog, acest roman grafic. Deci, da, să vedem cum o să decurgă treaba. Ok, am terminat și romanul grafic. 1 și jumătate, deci eu zic că m-am încadrat destul de bine în challenge. Asta este părerea mea. Am terminat 2 cărți și am citit un roman grafic. Romanul grafic a primit 2 steluțe. Ori nu-mi plac cărțile de istorie, ori nu-mi plac romanele grafice, ori nu-mi plac ambele. Deși mie istoria ca materie îmi place, pe mine nu mă plictisește istoria, ceva nu funcționează aici. Nu funcționează absolut deloc. Ba chiar ar fi trebuit să mă intereseze că istoria asta României cu vampiri, cu asta mi se pare super interesantă și asta fix, asta e istorie, mă rog. Chestia asta cu Dracula, cu vampiri, cu Vlad Țepeș, cu chestii de genul ăsta, cu o Biblie pierdută, cu mister, adică este și varianta carte. E posibil ca formatul acela să-mi placă mult mai mult, dar momentan rămâne serie de 2 steluțe pentru mine, îmi pare rău. Deci, concluzie, pentru mine a funcționat destul de bine acest challenge, acest riaton. Vă recomand și pe voi să încercați, mai ales dacă sunteți într-un reading slump. Nu știți ce poftă de citit mi-a dat. De-abia aștept să ajung acasă diseară, nici măcar n-am plecat, și de-abia aștept să ajung acasă diseară să încep o nouă carte, una dintre cele 2 pe care oricum le aveam pregătite pentru maratonul de astăzi. Cel mai probabil mă voi îndrepta spre aceasta, pentru că nu simt nevoia de o carte smart, așa, bully, chestii de genul ăsta, cu frați vitregi și chestii de genul ăsta. Simt mai mult nevoia de o carte sweet, drăguță, așa, emoționantă, super nice, înțelegeți voi.
Mă rog, dacă încercați și voi challenge-ul ăsta să-mi spuneți și sper să fiu mai activă pe YouTube, de acum încercăm, se încearcă. Deci, da, v-am pupăcit, bye!